O rugăciune puternică către Sfântul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos. Spune-ti această rugăciune timp de 3 zile si urmăriti cum se întâmplă minunea. Asculta acest lanț sacru de credință și miracole până la final. Vei vedea transformarea în viața ta. Comentează mai jos. În comentarii harul pe care doresti să îl obții și cererea ta de rugăciune, făcând acest lucru iti interesti. Intenția să dai legalitate pentru ca schimbările sa se producă în viața ta. Te invit să introduci numele tău și numele celor care o nevoie de această rugăciune. Fie ca Domnul să binecuvânteze viața ta și a celor menționati, și după aceea și protecția sa constantă. Așadar, în acest moment de credință, concentrează-te, deschide-ti inima și haide să ne rugăm. O, Sfinte Mihail, Arhanghelul și Iisus Hristos, în numele vostru sfânt ne adunăm pentru a implora mijlocirea voastră divină. În acest moment de rugăciune, vă cerem ciu umilința să revarsati asupra noastră vindecarea voastră puternică. Fie ca fiecare celulă, fiecare fibra a fiintei noastre să fie atinsă de harul tău vindecător. Recunoaștem fragilitățile noastre și numeroasele momente în care trupurile și spiritele noastre au fost lovite de boală. Strigăm pentru o restaurare completă, nu doar fizică, ci și emoțională și spirituală. Lumineața, o divin vindecătorule, caile pe care trebuie să le urmăm pentru o sănătate deplină, călăuzindu-ne prin adevărurile și iubirea ta necondiționată. Fie ca durerile care ne cinuie să fie uzurate, fie ca poverile care ne apază inimile să fie uzurate de prezența ta mângâietoare. Acoperă-ne ciu mantia ta de lumină, protejându-ne de toate influentele și energiile negative care ne pot tulbura linistea. Invocăm ciu toată credința și speranța mila ta care ne intereste și ne reînnoiește. Dă-ne curajul de a înfrunta adversitatile, ciu certitudinea că suntem sub permanenta ta supraveghere. Fie ca încrederea noastră în capacitatea ta de a vindeca să fie de nestruncinat și ca recunoștința noastră pentru fiecare semen de îmbunătățire să fie o constantă în viața noastră. Fie ca vindecarea care vine de sus să se manifeste în noi în mod vizibil și invizibil, aducând uzurare durerii noastre și revitalizându-ne spiritul pentru a continua călătoria care ne-a fost destinată, ciu o vigoare reînnoită. Să stim să recunoaștem fiecare gest de iubire și fiecare binecuvântare care ni se acordă, întărindu-ne credința și angajamentul pe calea binelui. Darul este, Sfinte Mihail, Arhanghelul și Iisus Hristos, o atenție deosebită pentru sănătatea tuturor celor pe care îi iubim. Întinde-ti mana ta puternică asupra familiilor noastre, a prietenilor și a tuturor celor pe care îi ținem aproape de inimile noastre, protejându-i de bolile trupului și ale spiritului. Fie ca protecția ta divină să îi invaluie pe fiecare dintre ei, formând un scut impenetrabil împotriva adversităților care le pot apărea în cal. Implorăm ca sănătatea de plină să locuiască în fiecare casă, atingând viața fiecărui iubit cu harul tău vindecător. Fie ca copiii să crească sub binecuvântarea ta, tinerii să fie călăuziți de înțelepciunea ta, iar bătrânii să fie mângâiați în necazurile lor. Fie ca niciun rău să nu poată pătrunde bariera de iubire și protecție pe care te rugăm să o construiești în jurul lor. Fie ca grijile legate de sănătate să nu fie o constantă în viața noastră, și să trăim cu certitudinea că ai grijă de noi și de cei dragi nouă. Fie ca liniștea să domnească în fiecare inimă, știind că, în fiecare clipă, vigilența și grija ta sunt prezente. Întărește-ne în credința și speranța că, indiferent de provocări, prezența ta va fi întotdeauna un refugiu sigur în care putem găsi consolare și putere. Fie ca iubirea pe care o emanăm unii pentru alții să fie, de asemenea, o sursă de vindecare, căci știm că iubirea are puterea de a transforma și de a restaura. Fie ca fiecare ți să ne aducă sănătate reînnoită și celebrarea vieții în toată plinătatea. Ei, sub privirea plină de iubire și protecția constantă a Sfântului Arhanghel Mihail și a lui Iisus Hristos, ajută-ne să ne îngrijim unii pe alții, ciu aceea și compasiune și dăruire pe care
o arati pentru fiecare dintre noi. Iti cerem acum, ciu fervoare si încredere, să ne purifici mediul înconjurător si inimile, indepartando orice negativitate care se poate adaposti printre noi. Fie ca Sfantul Arhanghel Mihail, țiu sabia sa de foc, să taie toate legăturile de invidie, neînțelegere si răutate, eliberându-ne de orice energie care nu este aliniată ciu divinul. Fie ca Iisus Hristos, țiu lumina sa răscumpărătoare, să ne luminețe gândurile și acțiunile, transformând tot ce este negativ în pozitiv. Fie ca noi să privim lumea și oamenii din jurul nostru cu ochii de iubire și înțelegere, recunoscând prezența divină în fiecare situație și în fiecare ființă. Da-ne harul de a trai liberi de resentimente și rani, purificati de toată amaraciunea care ne poate corupe spiritul. Fie ca purificarea vieților noastre să fie completă, ajungând până în cele mai ascunse culturi ale fiintei noastre, acolo unde se ascund adesea frica și nesiguranța. Fie ca pacea să înlocuiască conflictul, fie ca seninătatea să ia locul agitației, și fie ca armonia să ne guverneze interacțiunile. Fie ca locuința noastră să fie un sanctuar al pacii, și inimile noastre un templu al iubirii, în care prezența lui Dumnezeu să fie simțită în fiecare respirație. Inundă-ne ființa cu puritatea și adevărul tău, permitând ca claritatea scopului și puritatea intentiei să ne ghideze deciziile. Fie ca noi să fim exemple vii ale bunătății și milei tale, influentându-i pozitiv pe toți cei care ne trec prin cale. Fie ca această purificare să ne aducă renoir și să ne pregătească să trăim conform planurilor tale, gata să primim binecuvântările și provocările care ne apar în cale, având întotdeauna încredere în protecția și îndrumarea ta. În acest moment de implorare și devoțiune, ne îndreptăm spre tine, Sfantul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos, căutând uzurare de la anxietatea care ne afectează adesea. Fie ca prezența voastră liniștitoare să ne calmeze mintile agitate și să risipească temerile care ne întunecă pacea interioară. Invată-tine să ne încredem pe deplin în providența și îndurarea voastră, știind că orice îngrijorare pusă în mâinile voastre va fi transformată în seninătate. Fie ca pacea lui Hristos, care întrece orice înțelegere, să ne pățească inimile și mintile. Fie ca noi să ne înfruntăm provocările zilnice, ciu certitudinea că nu suntem singuri, ca ci puterea și înțelepciunea ta ne călăuzesc la fiecare pas. Permite ca această pace să radieze din ființa noastră, molipsindu-i și pe cei din jurul nostru. Întărește-ne astfel încât să putem fi purtătorii de calm și mângâiere pentru ceilalți, mai ales pentru cei care se confruntă cu propriile lor batalii împotriva anxietății și a stresului. Fie ca prezența noastră să fie o reflectare a luminii tale, oferind un port sigur unde oboseala îi se găsește odihna și îngrijorarea îi se găsește rezolvarea. Dă-ne capacitatea de a respira adânc în fața adversității, de a găsi momente de liniște în mijlocul haosului și de a cultiva un spirit de recunoștință chiar și în cele mai dificile circumstante. Fie ca noi să ne amintim mereu că fiecare moment al vieții este un dar prețios din creația ta, demn de a fi trăit cu bucurie și pace. Fie ca această cerere de seninătate să nu fie doar o cerere de usurare temporară, ci începutul unei transformări mai profunde în viețile noastre, în care anxietatea face loc încrederii și în care frica este înlocuită de o credință de neclintit în dragostea și grija ta vesnică. Continuăm rugăciunea noastră, Sfantul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos, cerând acum armonie și pace în viețile și casele noastre. Fie ca intervenția voastră divină să înlătură orice discordie și să înlocuiască tulburarea și liniștea. Fie ca noi să trăim într-un mediu în care înțelegerea și respectul reciproc să prevaleze asupra oricăror diferente. Fie ca lumina lui Iisus Hristos să pătrundă în fiecare colt al existentei noastre, aducând pace acolo unde există conflicte, înțelegere acolo unde există neînțelegeri și iubire acolo unde există resentimente. Fie ca comunicarea noastră să fie clară și ascultarea noastră să fie plină de compasiune, astfel încât legăturile de iubire
si prietenie să se intarească în fiecare zi. Acordă-ne arul de a fi instrumente ale pacii tale, aducând mangaire inimilor cinuite, si speranta celor disperati. Fie ca noi să fim constructorii de poduri, si reparatorii de breze, lucrând mereu pentru unitate și concordie între oamenii din jurul nostru. Fie ca prezenta noastră în orice, mediu să fie ca ceea a unui balsam linistitor, risipind tensiunile și promovând pacea. Fie ca vorbele și acțiunile noastre să reflecte întotdeauna seninătatea și iubirea care emana de la tine, inspirându-i pe ceilalți să caute aceeași pace pe care o cautăm și noi. Fie ca armonia pe care o emanăm să contribuie la o lume mai pasnică, în care generațiile viitoare să poată crește între un mediu de acceptare și respect reciproc. Fie ca această cautare a pacii să înceapă în interiorul nostru și să se extindă dincolo de zidurile caselor noastre, influentând pozitiv comunitatea noastră și lumea. Ne ridicăm acum inimile către voi, Sfântul Aranghel Mihail și Iisus Hristos, ceranciu fervoare ca numai lucruri bune să vină pentru noi și familia noastră. Fie ca providenta ta să ne înconjoare, aducând evenimente, oamenii și oportunități care să reflecte bunătatea și lumina divină. Fie ca fiecare clipă a vieții noastre să fie plină de binecuvântări vizibile și invizibile, iar noi să recunoaștem și să mulțumim întotdeauna pentru fiecare dintre ele. Fie ca ușa caselor și inimilor noastre să fie deschisă doar pentru ceea ce este pozitiv și constructiv. Fie ca noi să atragem și să cultivăm relații care ne îmbogătesc spiritual și emoțional, eliminând ceea ce nu servește creșterii sau bunăstării noastre. Fie ca vestile bune să fie frecvente în conversațiile noastre și zambetele să fie o constantă în întâlnirile noastre. Da-ne înțelepciunea de a discerne binele de rău, esențialul de transitoriu. Fie ca noi să alegem cai care să ne conducă spre adevărata fericire și împlinire. Fie ca alegerile pe care le facem în fiecare zi să ne aducă mai aproape de tine și de scopul pe care El l-ai conceput pentru noi. Fie ca fiecare provocare ciuchere ne confruntăm să fie privită ca o oportunitate de a crește și de a ne maturiza. Fie ca în fiecare dificultate să vedem mana Lui, Dumnezeu care ne modelează și ne întărește. Fie ca obstacolele să devină trepte care să ne ducă la niveluri mai înalte de inteligere și compasiune. Fie ca viața să fie plină de momente de bucurie autentică, de pace profundă și de iubire necondiționată. Fie ca drumul pe care îl parcurgem să fie luminat de prezența ta constantă, asigurându-ne ca numai binele să locuiască în călătoria noastră. În acest fel, înconjurați de pozitivitate, să fim și noi surse de lumină și bunătate pentru toți cei din jurul nostru. În acest moment de comuniune ciu divinul, te rugăm să ne întăresti credința și să ne reînnoiesti speranța, Sfântul Aranghel Mihail și Iisus Hristos. Fie ca în fiecare provocare ciu care ne confruntăm să vedem o lecție și o invitație la aprofundarea legăturii noastre ciu tine. Fie ca fiecare zori de zi să ne reafirme angajamentul de a urma învățăturile tale, susținându-ne în momentele de îndoială și incertitudine. Îngăduiti ca credința noastră să fie buzola care ne ghidează prin furtunile vieții, mentinându-ne fermi și rezistenti în fața adversității. Fie ca noi să cultivăm o încredere de nestruncinati în puterea ta și în promisiunea ta de a nu ne abandona niciodată. Fie ca aceasta credința reinoita să ne luminețe mintile și inimile, permitându-ne să vedem dincolo de aparente și să recunoaștem mana lui Dumnezeu în orice situație. Fie ca marturia credintei noastre să fie o sursă de inspirație pentru cei care îi caută calea, prin cuvintele și acțiunile noastre. Fie ca ceilalți să fie încurajați să se încreadă în dragostea similă ta. Fie ca noi să fim exemple vie de devotament și engagement față de valorile creștine, influentându-ne în mod pozitiv familia, prietenii și comunitatea noastră. În orice decizie dificilă, în orice moment de alegere, fie ca credința noastră să fie temelia care ne susține.
fie ca noi să alegem întotdeauna ceea ce este drept și bun, reflectând sfintenia ta în viețile noastre. Fie ca aceasta credința întărita să ne permită să înfruntăm provocările ce curaie și seninătate, știind că fiecare pas pe care îl facem este ghidat de mana ta iubitoare, cu inimile pline de recunoștință. Îți mulțumim din toată inima, Sfântul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos, pentru nenumăratele binecuvântări pe care le-am primit deja. Recunoaștem că fiecare zi pe care o trăim, fiecare respirație pe care o facem, este o marturie a bunătății și a milei tale infinite. Fiecare cunoștință noastră să fie constantă, nu numai în momentele de bucurii, ci și în momentele de încercare, în care mana ta ne calauzește și ne susține. Fie ca spiritul de recunoștință să patrundă în fiecare aspect al vieții noastre, învățându-ne să prețuim fiecare mic miracol, fiecare gest de iubire și fiecare oportunitate care ni se oferă. Fie ca întotdeauna să ne amintim să privim în urmă și să recunoaștem calea pe care am parcurs-o, văzând clar cât de esențială a fost prezența ta în fiecare pas pe care l-am făcut. Încurajează-ne să împărtășim această recunoștință și ceilalți, exprimând-o prin cuvinte și acte de bunătate. Fiecare cunoștință noastră să se traducă în generositate, ajutând la usurarea poverii celor care suferă și inspirându-i și pe alții să realizeze și ei să mulțumească pentru numeroasele haruri din propriile lor vieți. Fie ca această atitudine de recunoștință să ne păstreze umili și conștienti de faptul că tot ceea ce avem și tot ceea ce suntem vine de la tine. Fie ca ea să ne întărească în momentele dificile și să ne ajute să ne menținem o perspectivă pozitivă, concentrându-ne pe ceea ce este bun și înălțător. Fiecare cunoștință noastră să ne reînnoiască credința și să ne adansească dragostea pentru tine, umplându-ne inimile de pace și mulțumire. Fie ca noi să trăim fiecare zi un spirit de recunoștință, recunoscând și sărbătorind fiecare binecuvântare, mare sau mică, ca o reflectare a generosității tale eterne. Fie ca această recunoștință să ne transforme și să ne modeleze după cipul bunătății și iubirii tale infinite. Vă implorăm, Sfinte Mihail Arhanghelul și Iisus Hristos, să ne ghidați și să ne îndrumați în fiecare decizie pe care o luăm, fie ca înțelepciunea voastră divină, să ne lumineze caile, clarificând îndoielile și arătându-ne cea mai bună cale de acțiune în fiecare aspect al vieții noastre. Fie ca noi să simțim prezența ta călăuzitoare în fiecare alegere, asigurându-ne că pasii noștri sunt aliniati ciu planurile tale divine și ciu binele suprem. Acordă-ne claritatea mintii pentru a înțelege semnele pe care ni le trimiti, astfel încât să putem acționa ciu prudentă și discernământ. Fie ca noi să nu ne grăbim, să luăm în considerare ciu calmsi și o rugăciune consecintele acțiunilor noastre. Fie ca lumina ta sa ne dezvăluie nu numai caile care duc la succes și fericire pământească, ci mai ales cele care duc la adevărata împlinire spirituală și la slujirea celorlalți. Fie ca îndrumarea ta să ne protejeze de greșeli și ezecuri, ghidându-ne prin provocări și ajutându-ne să depășim obstacolele. Fie ca noi să avem încredere că, chiar și în momentele de incertitudine, mana ta este întinsă pentru a ne conduce ciu dragoste și milă. Fie ca aceasta încredere în direcția ta să ne întărească și să ne inspiră, să ne urmărim obiectivele ciu, o vigoare și un scop renua. Fie ca drumul nostru să fie o reflectare a vointei tale, fie ca fiecare acțiune pe care o întreprindem și fiecare cuvânt pe care îl rostim să contribuie la construirea unei lumi mai drepte și mai pline de compasiune. Fie ca noi să fim instrumente ale pacii și iubirii tale, aducând lumina acolo unde este întuneric, speranța acolo unde este disperare și mângâiere acolo unde este durere. Fie ca viețile noastre să fie o mărturie a îndrumării tale binevoitoare și un exemplu al puterii transformatoare a urmării ciu credința a învățăturilor tale divine. Cerem acum ciu fervoare protecția voastră, Sfântul Arhanghel Mihail
si Iisus Hristos, împotriva tuturor relelor care ne-ar putea amenința. Fie ca apărarea voastră puternică să ne protejeze de pericolele fizice, spirituale și emoționale. Fie ca sabia Sfântului Mihail să tăie tot influentele rele și capcanele pe care adversarul ni le pune în cale, iar scutul credintei voastre să ne invaluie, păstrându-ne în siguranță sub pața voastră. Fie ca noi să trăim cu certitudinea că protecția ta este constantă, un refugiu de nestruncinat care ne întărește împotriva asalturilor raului. Fie ca noi să ne amintim să invocăm numele tău în orice moment de teamă sau îndoială, garantând astfel liniștea și seninătatea pe care numai prezența ta le poate oferi. Fie ca această protecție divină să se extindă asupra familiilor, prietenilor și comunităților noastre. Fie ca niciun rău să nu le vină celor pe care îi iubim. Fie ca viețile lor să fie marcate de sănătatea, bunăstarea și bucuria care decurg din harul tău infinit. Fie ca siguranța care vine de la tine să inspire încredere și curaj, permitându-ne tuturor să trăim pe deplin, fără teamă. Fie ca recunoștința noastră pentru protecția care ne este acordată să se exprime prin acțiunile noastre zilnice. Fie ca și noi să fim protectorii ai celor slabi și apărătorii ai dreptății, urmând exemplul Sfântului Mihail. Fie ca prezența noastră în lume să reflecte lumina ta protectoare și, prin noi ceilalți să ajungă să cunoască siguranța și iubirea care emană din voința ta divină. Fie ca noi să rămânem fermi în credință, încrezătorii în vigilență și apărarea ta, gata să înfruntăm orice ne va iesi în cale, știind că cea mai înaltă și invincibilă protecție cerească este alături de noi. Vă cerem acum, ciu speranța și credința reinoite, ajutorul vostru, Sfântul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos, pentru a restabili relațiile care au fost deteriorate. Fie ca iubirea voastră vindecătoare să invadețe inimile împietrite, să disolve resentimentele și să reconstruiască pădurile rupte între prieteni, familie și comunitate. Fie ca noi să abordăm fiecare reconciliere, ci umilința și înțelegerea care emană din mila ta, lumineața, ne să vedem dincolo de defecte și greseli, concentrându-ne pe calitățile și dragostea care ne-o adus inițial împreună cu persoanele din viața noastră. Fie ca iertarea să fie mai mult decât un cuvânt, și o practică constantă care renoiește și eliberează. Fie ca fiecare gest de reconciliere să fie o reflectare a harului tău, promovând pacea și unitatea pe care le dorești atât de mult pentru copiii tăi. Dă-ne înțelepciunea de a trata diferentele, ci un respect și sensibilitatea de a înțelege durerea celorlalți. Fie ca vorbele noastre să fie întotdeauna condimentate, ciu să rea bunătate și urechile noastre să fie mereu deschise pentru a asculta ciu sinceritate. Fie ca vindecarea care vine de la tine nu doar să restabilească, ci și să întărească legăturile care au fost puse la încercare de timp și necazuri. Fie ca această restaurare a relațiilor să aducă o nouă vigoare și bucurie în viețile noastre, permitându-ne să experimentăm plinătatea trăirii în comuniune unii cu alții. Fie ca capacitatea noastră de a iubi și de a fi iubiti să fie extinsă, iar exemplul acceptării tale necondiționate să ne inspire să îi primim și să îi îmbrățișăm pe ceilalți, indiferent de trecut. Fie ca inimile frante să fie vindecate, fie ca vorbele dure să fie uitate și, în locul mândriei și al separării, să înflorească un angajament renouat față de grija și afecțiunea reciprocă, sărbătorind frumusețea vieții împărtășite sub îndrumarea ta binevoitoare. În acest moment de rugăciune, ne îndreptăm inimile către tine, Sfântul Arhanghel Mihail și Iisus Hristos, cerându-ti speranța pentru a face față provocărilor pe care ni le rezervă viitorul. Fie ca noi să fim întăriti de Spiritul vostru și ca lumina speranței să ne lumineze caile, risipind umbrele incertitudinii și ale fricii care ne asaltează uneori. Fie ca fiecare nouă ți să fie primită ca o nouă oportunitate de a crește, de a învăța și de a trai pe deplin sub protecția ta sacră. Fie ca speranța pe care ne ceri să o cultivăm să nu fie o simplă așteptare pasivă, ci o forță activă care să ne împingă să luăm
inițiative curagioase si să facem alegeri intelepte. Fie ca aceasta speranta să ne motiveze să ne urmărim visele, ciu hotărare si să infruntam obstacolele, ciu rezistenta, staind ca esti ciu noi, sprijinindu-ne si îndrumandu-ne la fiecare pa. Fie ca noi să împărtăsim aceasta speranta cu cei pe care îi intalnim, devnain faruri de optimism si credinta intro o lume adesea marcata de pesimism si deziluție. Fie ca prezenta noastră să aducă mangaiere si încurajare, arătând ca, țiu ajutorul tău, este posibil să depasim orice dificultăți si să atingem noi orizonturi. Dar neviziunea de a vedea dincolo de aparente, recunoscând ca, chiar si în cele mai dificile situații, există întotdeauna un scop mai mare si, o oportunitate de creștere. Fie ca această perspectivă intarită de speranța să ne ajute să rămânem concentrati asupra aceea, ce este ciu adevărat important, vointata si dragostea care ne uneste unii ciu alții. Fie ca această speranță să ne renoiască energiile, si să reaprindă în inimile noastre flacarea pasiunii pentru viața, inspirându-ne să acționăm ciu iubire si să traim fiecare, zi ca pe un dar pretios al bunătății tale infinite. În cele din urmă, va adresam rugăciunea noastră vouă, Sfântul Arhanghel Mihail si Iisus Hristos, sărbătorind de viața pe care ne-ati daruit-o, un dar de o valoare incalculabilă. Fie ca fiecare respirație, fiecare clipă să fie trăită în deplină conștientizarea prețentei si binecuvântarii voastre. Fie ca noi să îmbrătisăm fiecare ziciu bucurie si recunostintă, recunoscând posibilitățile infinite pe care le oferiti pentru a crește, a iubi si a slugi. Fie ca celebrarea vieții noastre să fie exprimată prin acte de bunătate și compasiune, reflectând dragostea pe care am primit-o de la tine. Fie ca noi să găsim frumusețea în lucrurile simple, bucuria în misile realizării, și un sens profund chiar și în provocările, cu care ne confruntăm. Fie ca viața să nu fie doar ceva care trece, ci ceva pe care îl modelăm și îmbogătim în mod activ prin alegerile și acțiunile noastre. Încurajează-ne să privim lumea din jurul nostru ciu ochii de uimire și ciu inimile deschise, gata să sărbătorim minunile creatiei care ne înconjoară. Fie ca viețile noastre să fie o descoperire constantă a harului tău, o marturie vie a milei tale și o reflectare a iubirii tale. Fie ca fiecare întâlnire ciu o altă persoană să fie o ocazie de a celebra umanitatea comună care ne uneste, promovând pacea și înțelegerea reciprocă. Fie ca noi să fim agenti ai reconcilierii și surse de bucurie pentru cei care suferă, aducând lumina acolo unde este întuneric și speranța acolo unde este disperare. Fie ca celebrarea vieții să fie tema zilelor noastre, cantată în cuvintele noastre și demonstrată în acțiunile noastre. Fie ca această celebrare să ne motiveze să traim pe deplin și ciu sens, mereu conștienti de prezentă, ta iubitoare care ne ghideață și ne inspiră la fiecare pas. Cu umilință și devotament, ne încredentăm viețile în mainile tale sfinte, având încredere că ne vei călăuzi destinele și ne vei binecuvânta și prosperitate, sănătate și bucurie din belșug. Fie ca să fie, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Fie ca pacea și binecuvântările divine să rămână cu noi astăzi și întotdeauna să fie ca ecoul acestei rugăciuni să răsune în eternitate unindu ne în iubire și scop divin. Dacă ti-a plăcut această rugăciune și ai simțit o pace intensă punând stăpânire pe inima ta, atunci te invit să o împărtășești ciu prietenii și familia ta nu uită să te abonezi la canal, după care te invit să vezi și alte rugăciuni. Aici pe canal, chiar acum apare una specială pe ecranul tău, te aștept acolo.